Bună ziua! Astăzi o să facem sărățele cu semințe de floare soarelui și iaurt. Și aici am un bol unde Am eu am să pun iaurtul. Am să pun pe tot așa. Ia. Am să adaug uleiul. O să adăugăm și un praf de sare. Adăugăm Doar și semințele. Cam 3 sferturi. O să lăsăm câteva ca să decorăm. Ia uitați, am lăsat puține, puține. Cam amănunțăm. Le lăsăm deoparte. Și amestecăm. Amestecăm, amestecăm. Se fac foarte, foarte ușor. Să știți că sunt foarte, foarte bune. Așa. Am să adaug și praf de copt. Și amestec. El se activează acum cu iaurtul. Ia uitați cum crește. Se vede cum crește. Și o să punem făinuța. Acum o să vedem dacă intră 200 sau 180. O adăugăm treptat. Și o să punem mai întâi o parte și amestecăm. Amestecăm bine, bine. Și o să dăm aluatul la rece și după aceea o să ne ocupăm de supli. Să terminăm de făcut supli. Și între timp se odihnește aluatul de sărățele. Ia uitați cum arată. Am să mai adaug puțină făină, că mai este puțin necesară. O să facem cu mâna. O să-l frământăm puțin cu mânuța. Așa. Canalul de YouTube. Acolo găsiți foarte, foarte multe rețete. Dacă încă nu ați ajuns pe canalul meu de YouTube, vă invit cu mare drag să vedeți câte rețete am. Se cheamă Prăjituri cu Camelia și Bucate Gustoase, tot la fel ca pagina și ca grupul meu de prăjituri. Am dat același nume. Aluatul este gata. Nu a intrat toată făina. Cam 180 de grame. Ia uitați aluatul cum arată. Aluatul este acesta, este cu semințe. Îl lăsăm să se odihnească. Cam 15 minute, 20. Și dau la rece. Și așa. Ia uitați. Aluatul este acesta. Uitați-l cum arată. Și o să facem... O să întindem și în rulețe și apoi o să tăiem cu cuțitul. Și o să dăm la cuptor. Am să pun aici în față. Și am să iau cu bucățica. Ia uitați. Eu mi-am lăsat câteva semințe ca să punem deasupra. Așa. Și întindem.
Întindem așa cum nu să ia, uitați. Întindem. Să vă arăt cum le-am făcut eu. Și cu cuțitașul tăiem. Eu așa am tăiat, ia uitați. Acum puteți să dați ce formă doriți la sărățele. Eu le fac așa. Pe farfuriță am să pun semințele. Ia uitați. Și o să atingem puțin, să se lipească. Vedeți? Și apoi o să le punem în tavă. Acestea sunt. Se fac foarte, foarte ușor. Am să le pun aici. Așa. Între timp orezul se face. Iată. Și le punem aici pe toate. Așa. Mai întindem. Acum întindem aici la sărățele și tăiem. Tăiem în două și le facem așa, bastonașe. Vedeți cum se lipesc? Așa. Dacă doriți să le puneți și deasupra, în interior, ia uitați câte semințe. Eu am pus destule în interior. Așa. Vedeți că nu este necesar să punem făină pe masa de lucru. Și rotunde. Ia uitați. Și covrigei. Cum doriți. Le dați ce formă doriți. Și facem o mică presiune pe covrigeț sau pe sărățică. Ia uitați. Ca să se lipească. Cu degetul și se lipesc. Sau dacă doriți, puteți unge cu puțin ou sau cu albuș. Așa. Uitați. Vedeți ce repede se fac? Mai lindem. Acum tăiem. Aceștia am să-i las simpli. Și acum punem pe tavă și dăm la cuptor la 180 de grade, circa 15 minute. Acestea sunt toate, ia uitați-le. Acum le dăm la cuptor, la 180 de grade, circa 15 minute.